Mama, am și eu dreptul la intimitate. Te rog frumos să bați la ușă data viitoare. Emma, ai ceva să-mi spui? Ce am mai făcut acum? Unde e Elia? De unde să știu eu? Emma, nu mă minți. M-a sunat tatăl Liei să-mi spună că Lia doarme la noi în seara asta. Unde e Lia? Nu pot să-ți zic. Nu poți să-mi zici. Cum adică nu poți să-mi zici? Sunt maică ta, bineînțeles că poți să-mi zici. Mai, fată, vrei să intri în belele degeaba? Ce ai? Dar tu cum ai aflat? Mi-a spus tatăl Liei. De unde are numărul tău? Incredibil. Eu sunt acum la interogatoriu, despre ce vorbim? Tu și Lia ne-ați mințit. Unde este Lia? S-a întâlnit cu un băiat cu care vorbea ea pe net. S-a întâlnit cu un băiat pe care nu-l cunoaște. Nu e chiar așa. Îl știe online. Deci s-a întâlnit cu un băiat pe care nu-l cunoaște deloc. Nu e chiar așa. Emma, fix așa este. Fix așa este. Zi-mi tot ce știi de el, câți ani are, tot. Are 18 ani. Și la 18 ani lui arde să se vadă cu fete de 15? Dar ce are mama? Suntem la liceu. Emma, una e să fii clasa 9 și alta e să fii clasa 12, măi, fată! Unde sunt? Am promis că nu spun nimănui. Emma, tu te gândești... Dacă păți ceva, tu te gândești la chestia asta? Zi! Sunt la un hotel. Doamne, Doamne! Deci Damian o să nebunească când o să audă. Cine-i Damian? Tatăl Liei, cine să fie? De când vă tutuiți? Doamne, Emma, nu mai divaga, Emma! La ce hotel sunt? Asta chiar nu știu. Emma, nu mai minți. Îți jur că nu știu.